la parcurs toate etapele de executare silită în funcție de vechimea debitului. Comisia de cenzori, în baza celor consemnate în prezentul raport, apreciază pozitiv rezultatele economico-financiare și propune adunării conferinței în speță descărcare de gestiune pentru anul 2015. 2015. Principalele capitaluri ale CR-ului, așa cum au fost prezentate și de către directorul administrativ, executiv, sunt capitalul inițial constituit din aportul social al membrilor noștri, fiecare contribuind de alună cu 50% până la suma maximă de 2000 de lei, rezervele din reevaluarea imobilizărilor corporare, acestea mai puțin din punctul meu de vedere, că putem să avem o rezervă de reevaluare în roșu, și rezervele statutare constituite din excedentul bugetar. La vinerea anului financiar 2015, excedentul bugetar a fost în sumă de 1.038.975 de lei și propune adunării generale conferinței să fie repartizat astfel. Fondul de risc 30.000 de lei, fond de deces 20.000 de lei, fondul pentru burse 3.000 de lei, iar bonificarea fondului social al membrilor CR cu 5,5%, ceea ce reprezintă o sumă de 791.250 de lei. Fond de rezervă, 154.545 de lei. Fond de repartizat, 40.000 de lei, care va fi repartizat în cursul lunii iulie, după ce se face analiza indicatorilor pe primele 6 luni. Vreau să fac o specificare la fondul social. Fondul social a fost bonificat cu 5% fondul mediu social, fiindcă am întâlnit în cazuri că nu puteam să bonificăm soldul contului de la sfârșitul lunii. Pentru că exista posibilitatea ca unele persoane să depună în luna decembrie bani, să-și ia bonificația de 5% și să te trezești în ianuarie fără bani în fondul social, că își scoteau bani. Un alt punct pe ordinea de zi îl reprezintă rectificarea bugetului pe 2015 și bugetul pe anul 2016. Deoarece întâlnirea unui buget se face, după cum o parte din dumneavoastră știți, noi mai mult, în luna octombrie, la nivelul lunii octombrie, anumiți indicatori și o anumită evoluție în perspectivă a vieții financiare. În anul 2014, când s-a fost făcut bugetul, erau anumiți indicatori, un anumit sold al contului de disponibilități și veniturile. Bugetul se compune din două părți, partea de venituri și partea de cheltuieli. Partea de venituri, principalele venituri ale CR-ului învățământ sunt venituri din dobânzi la împrumuturile acordate. A fost prevăzut o sumă de 1.400.000 de lei și am avut realizat 1.679.933 lei. Venituri din dobânzi la depozitele bancare, noi am prevăzut 62 în condițiile în care ne așteptam la o dobândă la depozite de 2,53%, aceasta a avut o evoluție descrescătoare. Suma pe care am obținut-o a fost de 17.324 de lei. Venituri din dobânzi la disponibilitățile concurent, în general, până în începutul anului 2014, rulajul pe care îl aveai în bancă și plăteai comisiuni se acoperea cu dobânda pe care băncile ți-o acordat la disponibilitățile bănești din luna respectivă. Acum acesta a dispărut. 20 de lei. Alte venituri privind închirierile de la Constanța, 13.500, am realizat 15.424. Total venituri, 1.475.500 de lei prevăzut și avem realizat 1.712.701 lei. Bineînțeles, concomitent cu modificarea veniturilor, a suferit modificări și cheltuielile. Cheltuielile privind stocurile, de la 18.564 la 9.543, cheltuieli cu serviciile executate de terți 67.261.665, cheltuieli cu colaboratorii 105.170, 121.494, cheltuieli cu alte taxe și impozite 1.100.158, cheltuieli cu personalul 298.420, 298.534, cheltuieli cu tichetele de masă 46.6.428, cheltuieli cu asigurările și protecția socială 93.525, 94.977, cheltuieli cu contribuțiile datorate cu șeca 64.470.544, cheltuieli cu amortizare 11.000,
2562. Total cheltuieli am prevăzut 758.421, s-au realizat 673.905. În schimb, excedentul bugetar de la suma prevăzută 758 am ajuns la 1.038.796, care a fost împărțit conform prezentării anterioare. Acum am făcut un buget previzionat pentru anul 2016. Acest buget a fost întocmit în luna octombrie. Deja unii indicatori ni s-au dat peste cap. Este vorba de venituri din dobânzile bancare, care la ora actuală este 0,65-0,50%. Și alte venituri, este vorba de venituri din închirierea spațiului la Constanța. Indicatorile cheltuielii care se compun din cheltuieli pentru stocuri 10.000 de lei, cu urpia, cu materialele folosite, inclusiv la imprimante, cheltuieli cu serviciile executare 38.300, cheltuieli cu colaboratorii, cheltuieli cu alte impozite și taxe 2.000, cheltuieli cu personalul 368.400, cheltuieli cu contribuția unității la UJK 47.000, ceea ce reprezintă 3% din venituri, cheltuieli cu amortizările 11.000, în total 631.800. La sfârșitul anului 2016 ne propunem să realizăm un excedent bugetar în sumă de 931.200, excedent bugetar ce va fi folosit pentru constituirea de rezerve statutare 200.000 de lei, constituirea rezervelor de risc 26.000 de lei, constituirea altor rezerve 80.200, constituirea fondurilor repartizate membrilor, adică bonificarea fondului social 600.000, constituirea fondului pentru ajutor de deces în sumă de 25.000. La fondul de deces avem o rezervă rămasă în anul 2015 de 20.000, constituirea fondurilor, altor fonduri și a fondurilor de risc. Vreți ca să nu ne mai găsească ce are învățământ, activitatea să nu mai fie găsită ca în anul 2011-2012, când CR-ul, când nouă bugetarilor, celor care plătim CR-uri, împrumuturi, mi s-a redus cheltuielile cu 25%, iar pe linie de CR noi n-am suportat nimic. Cu toate că băncile atunci au intervenit pentru reeșalonări, pentru recreditări. Ultimul, dacă la aceste materiale aveți ceva de întrebat. Dacă nu, vreau să merg mai departe pentru diverse. Dacă dintre membrii Consiliului Director are ceva de spus. Vă mulțumesc frumos. Dau drumul la punctul 7, diverse. Acesta este un subiect. Înainte acestui subiect, pentru că cred că necesită discuții mai mari, vreau să vă fac o prezentare a clădirii de la Eforie Sud. CR Învățământ are dedicat o clădire la Eforie Sud. Clădirea este construită în anul 1930, a fost revendicată în 2001, clădire care cuprinde 8 camere plus o anexă. Pe perioada de la revindicare până în prezent, chiar și acum, a fost închiriată Casei de Cultură de la Eforie Sud, de la Eforie, Primăria Eforie, cuprinde Eforie Sud și Eforie Nord. Clădirea se află localizată la o distanță de 30 de metri de primărie și în imediata vecinătate a sediului PSD. În momentul luării în primirea clădirii a fost atât de reprezentanții CR Învățământ, cât și un reprezentant al Uniunii Județene. Clădirea, sper să, în procesul verbal de luare în primire, scrie clădirea luată în condiții bune. În luna ianuarie, pe 19, apare o adresă de la CR, de la Casa de Cultură, Eforie, în care ne anunță că au eliberat clădirea și ne va preda. Bineînțeles, adresa are decât 2 rânduri, mi s-a părut dubioasă din primul moment și am luat hotărârea, fără să mă consult, recunosc cu nimeni, și am plecat la Eforie. Am plecat împreună cu președintele Comisiei de Cenzor, doamna Nestor Chioghiță, și cu domnul profesor Călinescu. Eram sigur din momentul în care am plecat noaptea, că această clădire nu este eliberată. Am fost acolo, dimineața așa era, clădirea era închisă, tot. Ne-am dus pe la primărie, în fine,
Eu fiind țăran, știu și am învățat că dacă vrei să te duci într-o gospodărie, primul lucru care îl verifice WC-ul. Același lucru am făcut și cu această clădire, am dus la WC, s-a văzut, era curat, era frumos, deci clădirea era în bună stare de funcțiune și era folosită. În fine, ne-a dus la primărie, după vreo 2 ore, primarul a dat telefon la doamna contabilă și la directorul respectiv și au venit, ne-au deschis o singură încăpere. N-am mai ținut cont de nicio politețe, am intrat primul și m-am așezat pe scaunul contabil. O surpriză. Pe biroul contabilului era dosarul eforie al CAE Învățământul Bun. Cu toate documentele la zi. Vedeți dacă nu l-a închis ca dumneavoastră? Da. A greșit. Vedeți? Nu s-a așteptat să ajungă un nebun ca mine. Din discuțiile care am avut, încercat să ne arunce toată vina asupra noastră. Acum nu zic că nici noi n-am avea o vină. Cu toate că în luna iunie, anul trecut 2015, o comisie formată din membrii reprezentanții Consiliului Director s-a deplasat la eforie. Am încheiat și un protocol că această clădire va suporta unele modificări, se va face acoperișul și se va face igienizare. În ianuarie, în luna, nu avea nimic făcut. Dar le-am demonstrat cu documentele lor că n-au dreptate și mie personal, acum, în momentul de față, le-am spus și în Consiliul Director, spun și dumneavoastră, îmi pare rău că m-am băgat în această ciorbă și trebuia să fi lăsat, până la urmă clădirea se va degrada și acoperișul va cădea pe ei, în fața lor, în fața primăriei. Le-am arătat în punctul 3 al contractului, apare obligația chiriașului, că întreține, face igienizare, întreține clădirea, frate, nu poți să stai casă de cultură cu tavanul picat, casă de cultură cu un perete căzut, casă de cultură cu WC-ul nostru în interior, nu l-ai amenajat și ai amenajat afară. Adică nu e posibil. Și cu bibliotecă. Și cu bibliotecă în ea. Gândiți-vă câți cititori avea în... S-a încheiat un protocol cu ei, a rămas că până la 30 iunie vor face reparațiile la acoperișul respectiv și o igienizare și apoi vom vedea ce vom face. Personal, solicit aprobării al conferinței vânzarea acestui obiectiv. El se degradează, n-a adus cine știe ce venituri CAR-ului, nu suntem capabili să gestionăm o clădire acolo și nici să o întreținem. Este în ușa lor, plus de asta, 1 metru liniar de pământ a dat vecinului, fără niciun document. Cu toate că noi avem cadastru, avem documente acolo, punere în posesie și tot. Acesta a fost subiectul de la eforie. Cu toate că la momentul când s-a ridicat această clădire, se ajungea cu ea la 5 stele pe lună. A doua problemă a ordinei de zi este propunere cotă UJK. Părerea mea, UJK. Mulțumesc frumos. Nivelul ridicat al contribuției care o plătim, 4,2% din veniturile realizate, față de care nu se acceptă niciun fel de negociere, totul fiind stabilit de la vitej de către Consiliul Director. Încheierea contractului colectiv de muncă fără o consultare prealabilă a Consiliului Director, astfel că pentru respectarea contractului colectiv de muncă se poate ajunge în situația să plătim din fondul nostru social. Adresele transmise în teritoriu. Ori nu întotdeauna sunt conforme cu legislația. Achitarea unei sume îndestulătoare în anul 2015 pentru JCAR, al cărei efect se vede doar în grila de salarizare a salariaților și nu în scăderea dobânzilor la împrumutul acordate membrilor CAR. Precum și faptul, aceste aspecte care duc la încălcarea aturilor CAR-ului, principala atur ale CAR-ului este caracterul social oftesc, reprezentat prin costuri reduse ale creditelor, accesul membrilor cu venituri mici la împrumuturile avantajoase, transparență și, nu în ultimul rând, flexibilitate. Solicită adunării generale în speță conferinței aprobarea unui procent de cotizare la UJK de 3% din veniturile realizate în 2016 față de 4,2% în prezent. Procentul rezultat din diminuarea cotei să se regăsească în scăderea dobânzilor la creditele acordate. Asta este punctul nostru de vedere. Vreau să vedem și cred că toți doriți să vedeți și punctul de vedere a celor de la Uniune.
Acestea au fost materialele prezentate. Dăm cuvântul domnului președinte. Am văzut că s-a ridicat. În primul rând, vreau să vă mulțumesc pentru că am fost implicat la această conferință și de 5-6 ani de practică. Și vreau să spun câteva cuvinte, după aceea o să-i dau domnului director care este problemă, să vă prezinte. În primul rând, ridic nivelul ridicat al contribuției 4,2 din veniturile realizate la organizații de diferite negociere, să vă spun. Deci fiecare uniune sau asociație, știți că este o asociație și se face un buget. La fiecare, de dumneavoastră, și profesori, și portari, se face un buget și acest buget se calculează în funcție de cheltuielile anul respectiv. Nu s-a depășit pentru noi la Uniune, va să verifice oricine, deci nu am depășit nuansele calculului. Și așa e și contribuția pentru anul ăsta, 4,2. Poate la anul încercăm să o mai reducem, dacă s-o putea, cât la limită. Acum încheierea contractului colectiv de muncă fără o consultare în prealabil. A Consiliului Director. Deci, contractul colectiv de muncă, eu am fost reprezentant de partea prețului la acest contract colectiv de muncă. Deci nu puteau toate cealaltă să aibă un reprezentant. Eu am fost un reprezentant la acest contract colectiv de muncă și cred că este destul de just și destul de bun. Acum, Bun pentru salariații CR-ului, nu adun pentru stați așa. Contractul colectiv, ca să fie specific, contractul colectiv de muncă se referă special la salariați. Știți asta, fiecare în domeniul care lucrați. Deci, totul se rezumă la salariat și la drepturile salariale. Asta este contractul colectiv. Noi am fost din partea, eu n-am fost din partea sindicatelor, am fost din partea cealaltă, a patronatului și normal că am lucrat mai mult, nu pentru salariați. Dar asta așa a fost, fiind într-o asociație din asta, supunându-se la vot, știți cum e. Cei mai mulți câștigă, dacă eu degeaba poate am spus, nu sunt de acord cu articolul pe care s-au putea, ceilalți dacă au fost de acord, s-a aprobat și așa s-a mers. Și vă rog, cine vrea să verifice, să consulte acest contract colectiv de muncă, este la sediul CR-ului și puteți verifica. Acum aveți să transmite în teritoriul neconforme cu legislația, nu sunt de acord sub nicio formă, că domnul director poate să vă confirme, pentru că... O să vorbesc despre asta. Și acum, achitarea unei sume îndestulătoare pentru grila de salarizare a salariaților. Nu știu că salariații la Uniunea Județeană avem doar 3 salariați. Vă dați seama și sunt salarizați în funcție de indicatorii care sunt la nivelul Uniunii. Deci nu văd ce s-a ridicat, nu am mărit salariile, nu nimic, decât în funcție de indicatorii Uniunii. Atât vreau să vă spun și rog pe domnul director să prezinte partea de... Eu vreau să-i privesc pe oameni în față și să le... Până prezintă domnul director, vreau să fac următoarele precizări. Bugetul realizat, ca și noi și fiecare, poți să realizezi un buget dacă nu te încadrezi în cheltuielile din o societate comercială sau lucrând după regulile unei societăți comerciale, mărești dobânda. Și noi putem face așa CR-ul, pentru ca să ne încadrăm în niște cheltuieli mai mari, mărim dobânda cu care vă dăm dumneavoastră împrumuturile. Aceasta pică. Nu, stați să fac explicații. Am dreptul să dau explicațiile noastre. După ce spun și eu, ca să fie lumea în cunoștință de cauză. Dacă trebuie, suntem oaspeți, da? În primul rând, aș vrea să mă refer la materiale și anume la niște chestiuni extrem de importante. CR Câmpul Lung trebuie să-și constituie din excedent și o rezervă îndestulătoare, un fond de risc pentru orice fel de problemă care poate avea loc în detrimentul membrilor CR. Ea este mai mică decât normal. 2. Există, într-adevăr, prea multă lichiditate, 22 de miliarde. Noi am încercat să ajutăm, am luat 1 miliard și observând că există disponibilitate la CR Învățământ Câmpul Lung,
o să încercăm să atragem poate chiar jumătate din acest fond de lichidități, că decât să iei 0,9 la bancă, mai bine iei 3% de la un alt CR care nu are astfel de împrumuturi. Am văzut de asemenea că lucrează foarte bine Comisia de Cenzori, se respectă legea. Legea spune așa: cel care este președintele Comisiei de Cenzori sau în speță cenzorul trebuie să fie expert contabil, nu contabil autorizat, da? Expert contabil, doamna Născă. Am avut Aici vă referiți la nu mă mine, dar refer nu la are nimeni, legătura. nu vă spun. Domnul director, nu are legătura cu mine că sunt președinte. Dacă nu faceți... Păi nu, dacă dar nu stați faceți puțin. chiar. Ce legătură are expertul contabil în persoana mea, când am fost președintele Comisiei de Cenzori, cu datele care le-am pus pe Nu, ecran? vreau să vă spun că și există care foarte reprezintă. multe CR-uri care nu respectă această chestiune și există un foarte mare risc. Dumneavoastră a zis că îl respectați. Nu știu de ce... Și care ar fi riscul? Care ar fi riscul? Păi riscul La este următor, că dacă CR nostru numiți- este expert contabil care face parte și din corpul experților Și respectă contabili, legea, asta vreau să judiciari. spun. Domnul, haideți să fim, dacă vreți să Haideți să mergem, dați-vă rog să mergem mai departe. să-i privim în ochi și să nu Dați-mi spunem voie niște să merg mai date care departe. nu au legătură cu ce are învățământ. Ba da, au legătură pentru că noi În primul rând, Uniunea lichiditățile noastre. Da. Este problema noastră a lichidităților, ceea ce facem cu ele și cum le administrăm să ne fie nouă bine. În a doua problemă, privind constituirea acestor fonduri care trebuie să se încadreze în limitele legale și nu poate nimeni să-mi impute mie că am constituit un fond mai mic sau mai mare. A treia problemă pe care o ridicați în legătură cu aceste fonduri, ele nu au fost constituite până n-am venit eu. Și eu mai știu ceva și vreau să vă spun, și îmi pare rău că vă spun, că această ședință a încercat să fie sabotată. A doua problemă care vă spun, constituirea acestor fonduri și acestor documente s-a datorat în primul rând și mie, și cât am fost președintele Comisiei de Cenzori, care dumneavoastră nu m-ați înghițit o parte de la Pitești, mi-ați adus și Bucureștiul, eu am descoperit lucrurile care au fost. Domnul, haideți să fim... Mă lăsați să termin acum. Poftiți. În primul rând că suntem oaspeți și aș vrea să mă adresez oamenilor. Faptul că dumneavoastră aveți o părere contrară... Nu-i dezinformăm. Dar dacă mă întrerupeți tot timpul, atunci... Păi nu, v-ați spus să nu-i dezinformăm. Și cu asta basta. Sigur că ne interesează modul în care, atâta timp cât sunteți afiliați, și repet, dumneavoastră funcționați după legea 122, care vorbește clar despre rolul pe care îl are Uniunea Națională și Uniunea Județeană. Despre faptul că dumneavoastră sunteți sub supraveghere și dați raportări la PNR. Nu vorbesc de câmpul lung, vorbesc în general. Haideți să lăsăm supravegherea, de ce să nu intrăm în polemici cu supravegherea. Exact, atunci nu pot să mai vorbesc nimic, înseamnă că nu are sens să mai stăm și plecăm și cu asta. Eu nu vorbesc, vreau să vă ajut, nu vin Ce să ne ajutați? Ne ajutați când am găsit sumele cum au fost? Haideți să terminăm. Da, mergem în continuare pe nivelul contribuției. Sigur că dumneavoastră ați făcut o adresă către Uniunea Județeană, s-a discutat asupra ei, vi s-a dat un răspuns de către persoanele abilitate, de către biroul executiv și această propunere a noastră v-am spus foarte clar că urmează să o supunem conferinței, așa cum dumneavoastră supuneți conferinței. Nu putem noi de capul nostru să luăm o hotărâre. Dumneavoastră puteți să hotărâți aici așa cum vă cer interesele noastre pe plan local, că nu vine Uniunea Județeană să vă spună și să vă silească să faceți ceva. Mai mult decât atât, v-aș ruga atunci să ori modificați aici, ori modificați acolo, pentru că ați împărțit oamenilor propunere cotă ușcar de 3,5% din venituri. Care vă convine noastră? Nu ne convine dacă vreți Nu votează oamenii! Da, da, aici a scris 3,5%, adică să modificați ori aici, ori acolo, ca să... Cum votează oamenii? Cum votează oamenii? Sigur că da. 3,95 au venit sume. Deci, noi n-am venit aici să vă impunem nimic, dimpotrivă. Suntem buni colaboratori referitor la faptul că a venit Uniunea Națională, nu să știți foarte bine că eu nu eram pe Haideți să nu intrăm în am venit de un an. Vă rog Și cu frumos. asta basta. Nu intrăm în nicio... Dar faptul că noi fiind oaspeți, veniți cu o chestiune de genul adresele transmise în teritoriul neconformă cu legislația, ați avut grijă să atenuați și să spuneți unele adrese, denotă că dumneavoastră ca persoană nu sunteți
o bună gazdă și mă opresc aici. Nu, sunt o bună gazdă, îmi pare rău că am intrat în polemică cu dumneavoastră, îmi pare rău că trebuie să spun în fața conferinței, sunt adrese la care dumneavoastră m-ați chemat, mi-ați dat peste față, băi, uite, ăsta e contractul colectiv de muncă și trebuie să-l respectați, îmi trimiteți o adresă în care faceți referire la articolul 45 din vechiul contract colectiv de muncă, în condițiile în care acum erau... Sigur că a fost o eroare materială acolo, nu e o problemă. Și mai această sunt, eroare mai sunt. materială ați comis-o și dumneavoastră când mi-ați dat răspunsul și v-am și arătat. Numai că eu n-am mai spus nimănui, am consultat. Eu cred că l-am comis. La controlul financiar preventiv se referă la instituțiile publice și avem un document în care ne spuneți pe cum să organizăm controlul financiar preventiv. Ce are o instituție publică, Eu vă este de drept mulțumesc, privat. da, eu vă mulțumesc dumneavoastră, vă mulțumesc că pe ultima parte a discursului ați revenit la ceea ce era și normal pe CR-ul. Nu trebuie să ne facem preși în fața... Niciodată. Și nici ghiocel, că mie nu-mi place să fiu, mai bine prefer să mor decât să fiu ghiocel. A doua, problema cea mai importantă rămâne această cotă. Este o cotă destul de bună și destul de asta. Pe mine, președintele, fostul președinte al CR-ului, în conferința din 2012, m-a propus ca să vin să lupt pentru această cotă mai mică, domnul Ticuleanu, găsim în procesul verbal acest lucru. Dacă din sală mai aveți cineva ceva de spus. Pentru mare majoritatea noastră, factura de oxigen sunt refinanțările de bani. Da, vom încerca să facem refinanțări, să punem exact cum spunea și domnul director Rămânică, sumele în circulație. Începând din luna martie, vom începe două promoții. O promoție de 4 ori fondul și aici așa vom discuta în Consiliul Director. Ne vom consulta să vedem. Eu aș veni cu o propunere de cei care iau de 4 ori fondul și nu se acopere cu veniturile din salariu să venim cu un coplătitor. Aceasta este o ofertă. A doua ofertă este refinanțarea împrumuturilor care au 4 sau 5 rate neachitate. Nu știu dacă există. Dacă nu, ne ducem mai jos. 2-3 rate cu o dobândă redusă. Momentan, acum pot să vă spun, în câteva zile... Marea majoritatea asta și acolo. Da. Refinanțările. Mai cineva? Da, domnule. Stimatele domnule președinte, stimați invitați, stimați colegi, am ascultat cu foarte mare atenție aceste materiale și sunt cu totul de acord cu ele. Apreciez în mod deosebit activitatea domnului președinte Ponciolu, care cu respect și considerațiune a răspuns la toate solicitările membrilor CR Învățământ Câmpul Lung. Apreciez în mod deosebit activitatea, promptitudinea și buna cuvință a întreg personalului de la sindicatul de la CR Învățământ Câmpul Lung. Trebuie să fim de acord că există și loc de mai bine, totuși. Mai sunt unele probleme care nu au fost clarificate. Dar, comparativ cu activitatea trecută, se vede un progres substanțial. Și, repet, un progres substanțial. Cadrele didactice, prin acest CR Învățământ, au reușit să soluționeze multe probleme financiare care, în perioada crizei, nu puteau să fie soluționate la o bancă. Banca te distruge. Dar CR Învățământ ne-a ajutat foarte mult. Eu, spre exemplu, am făcut un împrumut de 150 de milioane, dar prin faptul că sunt foarte vechi la acest CR și am o sumă foarte mare. Deci, m-a ajutat foarte mult acest sindicat. De asemenea, trebuie să ținem în considerare un alt fapt. În perioada în care... Dacă nu era sindicat, De asemenea, trebuie să
ținem cont de faptul că în perioada când îi se lua 25% din salariu în timpul lui Boc, la noi, la CRM Învățământ, deci n-am fost afectați cu nimic. Dimpotrivă am avut de profitat. Deci, acest CRM Învățământ merge foarte bine la ora actuală. Cu această conducere, cu domnul președinte, cu doamna Nestor, cu întreg colectivul. De aceea, apreciez în mod deosebit și contabilitatea care a ținut la zi și a mers pe legalitate în tot ceea ce a însemnat contabilitatea. Deosebite, cu calendar, cu o broșurică. Deci, acest CRM Învățământ a venit în sprijinul nostru. De asemenea, în legătură cu problema aceasta spinoasă, eu consider că CRM-ul nostru este afiliat la CR Pitești. Nu este subordonat. Deci, dânsii nu ne dictează pe noi ce să facem cu bani. Noi hotărâm. Sunt banii noștri. Deci, nu vine Piteștiul, așa cum se întâmplă la nivel de oraș, să dicteze și să dea ce mai rămâne pentru noi. Dar am ajuns câmpul lung unde am ajuns. Deci, noi, singuri, suntem cei care hotărâm. Și eu cred că am și notat, ne-am scos aici pe o notiță. Deci, noi dăm la Pitești 70.544 de lei, adică 4,1%. Mult, foarte mult. Exagerat. Eu v-aș propune să dăm 3,5 sau 3%. Înregistrează propunerile, vă rog să o înregistrați. Deci, eu merg pe 3% și respectiva diferență să meargă la dobândă. Vreau să, dacă mai vorbim, să nu ne mai întindem așa mult, pentru că unii din colegii noștri au alte probleme și vor să plece. Am o problemă. Dacă eu vin foarte rar, mai ales că sunt pensionar acum și mă pasionează activitatea. În legătură cu vila de la Eforie Sud, cu regretatul profesor Diaconu, care a luptat să o câștige, dumneavoastră erați foarte tineri, eu am luptat cu dânsul, așa cum am luptat să luăm și averea lui Operescu. Am fost cu dânsul la Eforie Sud, știu vila, este monument istoric, este în buricul târgului, are o valoare deosebită. Noi, când am fost atunci, am avut 40 de ani să o luăm, am luat-o cu această remarcă. Membrii de sindicat să meargă în vara la odihnă. Așa am luat-o cu domnul am 40 de ani. Dar între timp, mi-a schimbat de inclinația că am luat-o primăria și am transformat-o în bibliotecă. Eu așa o știu acum, bibliotecă, nu știu ce mai este. Văd că aici a spus dumneavoastră, am primit 15.424 de lei. Dacă considerați că nu putem să o întreținem, deci o folosim pentru lucrurile ce avem să dacă vara la odihnă, o vindem la un preț rezonabil. Este o vilă de patrimoniu. Nu e orice clădire. Aș mai vrea să fie în atenția dumneavoastră. Avem copii din Republica Moldova care învață aici la școală. Unii sunt copii eminenți. Eu aș da o parte din veniturile, sau cum să zice, nu totul din asta, în final, fiecare an, așa poate părți, să susținem un elev eminent din Republica Moldova. De asemenea, am mai venit cu o propunere și aș fi de acord să dau această sumă de bani care se știe anual orașului Câmpul Lung, ca să
monument care să ne reprezinte orașul. Noi avem caricatura aia din centru și acum o zi am fost în un oraș mare din România și am văzut o statuie equestră, o personalitate istorică pe un cal. Exact cum este Mihai Viteazul la București. Ne reprezintă Negru Vodă, cel care a înființat orașul. Hai să continuăm și noi și orașul, să dăm cât un leu sau cât putem, să strângem fonduri, să facem Negru Vodă călare pe cal în orașul Băculum. Acesta este moment. Nu pot sta în picioare. Și vreau așa să, ca membru vechi al acestui CRE, care s-a condus prin adunarea aceasta reprezentativă în fiecare an, care a venit cu propuneri și care CRE-ul nostru a luat în calcul propunerile noastre ale adunării, care văd acum că există o sumă de bani care este lichiditate. Păi suma aceasta de bani care este lichiditate, hai să ne facem noi îmbunătățită viața. Eu sincer să vă spun, m-am tot săturat să vină de la centru și să spună ce avem de făcut și centru să fie bine și masa de jos să fie mai de capul ei. Adică, dacă este, noi luam în adunare, luam hotărârea și ziceam, se mărește fondul, se micșorează dobânda sau se mărește dobânda. Păi dacă aveți bani de lichiditate, de dați la alte CRE-uri, că s-a propus, probabil, să dați la alte CRE-uri cu 3%, atunci de ce nu scădem la noi dobânda, la mod, nu? Și dați refinanțări și faceți, dar banii aștia să nu mai. Și banii de lichiditate, eu consider că sunt bani care a ajutat ca CRE-ul învățământ să nu aștepte niciun pic la împrumut și să ne ajute. Nu? Păi asta e, eu asta consider. Avem bani. Înseamnă să ajuți omul ăla care vine la tine și cere la nevoie. În viața mea, în 36 de ani de învățământ, în diverse ședințe, colocvii, etc., de foarte multe ori m-au certat mulți colegi pentru că nu am vorbit. Că vorbiți mult. De alte ori am fost certat pentru că de ce am vorbit. Pentru că de ani buni încoace, în fiecare moment în care avem această adunare, conferință ce este, am vorbit din afară și nu pentru că am fost pus sau plătit, ci am vorbit laudativ. Îmi permis să spun câteva vorbe dinăuntru și dacă la început vorbeam lăudând din afară, încerc acum să vorbesc fără să critic dinăuntru. Mă bucur că este această conferință și vreau să vă spun că sunt încântat de prezența dumneavoastră numeroasă. Mai mult decât oricând ați participat la această conferință, la această adunare. Poate este o glumă, dar glumă de bun gust, se poate face un cor impecabil mixt cu dumneavoastră. Apreciez la modul laudativ toate materialele pe care domnii antevorbitori, domnul președinte și doamna director executiv le-au prezentat aici. Sunt materiale care presupun eforturi, muncă, stres și așa mai departe, dincolo de activitățile profesionale ale fiecăruia. Vreau să vă spun că, privit dinăuntru, CRE-ul, în ciuda nebuniei de pe piața bancară și interbancară, nu merge bine, merge impecabil. În condițiile în care dobânzile tind spre 0%, acest CRE a dat 5,5%, procent, am înțeles, mediu din valoarea fondului social, dacă zic bine. Vreau să vă spun că atât domnul președinte cât și doamna director executiv, dar și Comisia de Cenzori și Consiliul Director au capacități totale de implicare profesională și își fac treaba foarte bine, chiar dacă uneori la nivel de Consiliul Director au fost și momente eterogene prin propunerile care s-au făcut. Ce vreau să vă spun? Că, 1. Clădirea de la Eforie Sud, poate spuneți, las-o, e a noastră.
Dacă nu găsim o soluție rapid, chiar prin judecată cu ea, să ne revendicăm bani, măcar prin vânzare, să nu facem ceva, ea se va prăbuși. Va cădea acoperișul tavalului în câteva luni. Deci ea trebuie vândută și e foarte bună propunerea pe care domnul președinte a făcut-o, aceea de a o vinde. Ce soluții vom găsi cu proces, cu instanță, mă rog, dacă nu se poate pe cale amiabilă, trebuie să găsim o soluție. Altfel se prăbușește, se degradează. Am fost acolo și știu despre ce e vorba. În privința împrumuturilor care s-au acordat, pot vorbi de o dinamică și de un pachet de să zic, servicii pe care CRA Învățământ Câmpul Lung le-a făcut și le-a schimbat întotdeauna în favoarea membrilor CRA prin modificări succesive de dobândă în sens descrescător. În ceea ce privește acest procent, sau cum se numește, pentru, pe care îl dăm la Ușcar, dacă am pronunțat așa, vreau să vă spun că dacă dumneavoastră o hotărâți, foarte bine să găsim un procent care să se situeze între acel 3 sau 3,5 care s-a afișat și 4,2. Dar să găsim o soluție de procent. Cred că bine ar fi să găsim soluția să fim în termeni amiabili noi ca instituții. Și dacă domnul președinte vorbea de fault, eu sunt convins că faulturile au fost involuntare. Vreau să găsim soluția... Nu, acum și din interior. Și asta mă deranjează. Nu. Să găsim o soluție să dăm un procent pe care să-l acceptăm cu toții. Adică noi, în loc să ne ajutăm unii pe alții, că aici nu fac cearul acesta, nu este la Oncioiu. Adunarea aceasta și conferința nu e la Oncioiu, că asta dimineața mi-a zis să ai succes la conferință. Ce succes am eu? Pe mine nu mă interesează. E o emoție ca președinte. Nu, să stăm și să ne dăm cu ăstea. Nu, dar să nu plecăm să găsim un procent. Nu, e important să găsim un procent. Păi dar s-a votat, ați propus? Am propus. S-a făcut propunere pentru votarea materialelor, s-a propus 3 sau 3,5% și a zis cineva din sală să mergem la mijloc. Urma, după discuțiile care le-am avut și astea, să supunem la vot materialele prezentate. Propune. Important este să plecăm de aici cu lucrurile bine făcute și stabilite. Că altfel degeaba le-am adurat, vă spun. Vreau să vă mulțumim. Da? Vreau să vă prezint unele de la clădire, niște fotografii de la Eforii. Îi dați jos în bară pe... Tot acolo. A fost întreținut. Și tot în joie de mine, că s-a dus la Eforie și n-a luat în delegație, și n-a luat în semnătură. Nu e corect. Nu e corect nici ceea ce mi se întâmplă. Deci aceasta este clădirea. Această clădire trebuie făcută o evaluare, dar evaluarea trebuie să țină seama de zona în care este clădire de patrimoniu și nu numai atât. Trebuie să țină seama de bucata de pământ care este acolo. Aceasta valorează mai mult decât clădirea în sine. Vreau să supun aprobării adunării sau conferinței următoarele lucruri. Supun spre aprobare conferinței materialul raportul Consiliului Director pentru anul 2015. Cine este de acord? Toată lumea? Vă mulțumim. Dacă există abțineri, să nu le auzim pe la ușă. Raportul contabil la 31 decembrie 2015. Cine este de acord cu raportul? Vă mulțumesc frumos. Cineva împotrivă? Raportul Comisiei de Cenzură. Vă mulțumesc frumos. Repartizarea profitului brut. Rectificarea bugetului. Aprobarea bugetului pe 2016. Cineva împotrivă? Supun la vot cele două propuneri de la materialul diverse. Împuternicirea Consiliului Director pentru vânzarea clădirii de la Eforie Sud. Cine este de acord? Supun la vot propunerea de mișorarea cotei de Uniune de la 4,1 la 3%. Cine este de acord? Cine este împotrivă? Cine se abține? Vă mulțumesc. Vă mulțumesc pentru participare. Înainte să înceapă ședința, zi din viața dumneavoastră și a celor dragi să vă fie o sărbătoare.